Salut și bine v-am regăsit la un nou videoclip de pe acest canal. Numele meu este Dino Plays. Acest videoclip este strict dedicat oamenilor care spun că îl copiez pe pâinea zburătoare. Chiar n-am nici cel mai mic chef să mai bag acum intro și să promovez TikTok-ul și chestii de genul, pentru că vreau să vorbesc despre ceva foarte important. Am primit o grămadă de comentarii spunând că îl copiez. În primul rând, dacă eu postez content asemănător ca el, nu înseamnă că îl copiez. Și atunci când mă inspir de la el, las link-ul de la canalul lui în descriere și spun că mă inspir de el, cum am făcut în celelalte videoclipuri. În fiecare videoclip în care v-am spus că dau credite, în fiecare videoclip în care am dat credite, m-am inspirat de la el. În schimb, în videoclipurile în care nu i-am dat credit, nu m-am inspirat de la el. Îl copiez pe pâinea zburătoare, Lămao, copil de 12 ani. Nu îl copiez deloc. Când m-am inspirat de la el, am lăsat credite. În schimb, în videoclipurile celelalte n-am lăsat credite pentru că nu m-am inspirat de la el. Și nu am 12 ani, în câteva săptămâni, cred că mai foarte puțin timp, mai puțin de o lună o să fac 14 ani, deci nu am 12 ani. M-am săturat să primesc comentarii de la copii gacha care s-au simțit jigniți de faptul că sunt cringe pe această aplicație și spun chestii că, vai, comentezi tu de copii de 7 ani în gacha, dar tu n-ai mai mult de 10 ani. Păi, ba da, am mai mult de 10 ani și nu m-am luat de toți copiii gacha. M-am luat în special doar de cei care se cred bad boy, adică nu băiatul rău, băiat pat, da? Și genul ăsta care sunt foarte cringe pe aplicație. Nu toți sunt răi, inclusiv eu am Gacha Live pe telefon instalat. V-am spus și în episodul trecut și unii au comentat pe TikTok că de ce mă iau, că nu toți sunt la fel și să nu comentez și chestii de genul. Păi, dacă v-ați uita la tot videoclipul de pe canalul meu de YouTube, ați vedea că am spus că și eu am acest joc și că nu toată lumea din comunitatea acestuia este rea. Am primit și pe YouTube și pe TikTok, deci am primit, cred că mai mult de 10 genul acesta de comentarii, cred că am primit vreo 20, habar n-am. La videoclipul acesta, ultimul, Ai depresie, prietene, în care am vorbit despre copii Gacha Live care cred că au depresie pe TikTok, că așa e la modă. S-a întâmplat la acest videoclip ca pâinea zburătoare să-mi răspundă, să-mi scrie te rog nu. E bine, nu prea am înțeles la ce te referi, dar sper că nu te referi la faptul că te-am copiat sau ceva de genul, pentru că și tu mai ți-aduci aminte că când erai așa mai pe la început ai primit comentarii asemănătoare că îl copiezi pe Dariel Red. Și, de fapt, tu nu l-ai copiat pe Dariel Red, decât te-ai inspirat de la el. Și chestia asta se întâmplă și la mine. La unele videoclipuri m-am inspirat de la tine să-mi dau credite, la unele nu m-am inspirat de la tine, așa că n-aveam de ce să-ți dau credite. Am primit acest comentariu pe TikTok, îi dau 100% dreptate. Dacă vreodată veți încerca să fiți influencer pe o aplicație, orice aplicație, pe Twitch, pe TikTok, pe YouTube, mereu o să fie oameni care o să-ți dea hate. Ei bine, de ce dau ei hate oare? Păi, părerea mea este că oamenii care dau hate sunt oameni care ori au probleme de viață, de familie, care n-au viață atât de bună și nu te urăsc pe tine, ci se urăsc pe ei. Și de asta dau hate, pentru că se urăsc pe ei și când văd că tu începi să ai succes, nu neapărat că am eu cel mai mare succes sau ceva de genul, dar am început așa puțin să cresc, când văd unii oameni că tu ai succes și ei nu au, uneori dau hate. Nu mai am absolut niciun chef să vorbesc despre haterii mei și despre copiii de 7 ani care spun că îl copiez pe pâinea zburătoare, așa că am să vorbesc despre comunitatea mea extrem de șmecheră pe care o am. Am reușit să fac 200 de abonați într-un timp record. Deci ați bubuit, efectiv, ați spart butonul de like și de subscribe la fiecare videoclip. Și să nu mai vorbesc de like-uri și de abonați, lăsați și comentarii foarte interesante. De fiecare dată, pe ce postez un videoclip și mă uit în secțiunea de comentarii, văd comentarii din ce în ce mai creative în fiecare zi, care mă fac să râd. De aceea, nu chiar absolut, la comentariile pe care le consider eu ok, le dau inimioară. Marea majoritate dau inimioară la toate.
Cam atât cu acest videoclip, sper că nu o să-mi dați hate după acest videoclip, pentru că vreau să nu înțelegeți că eu aș avea ceva cu pâinea zburătoare, ci am ceva doar cu copii care spun că îl copiez, pentru că nu fac chestia asta. Cam atât cu acest videoclip, eu am fost Dino Plays și ne vedem data viitoare, pa, pa!